Casa Județeană de Pensii Olt face angajări. Sunt disponibile 21 de posturi, dintre care 17 pentru cei cu studii superioare și 4 pentru studii medii. Suplimentarea personalului este pe o perioadă limitată, mai exact până în decembrie 2022. Casa Județeană de Pensii Olt organizează concurs pentru ocuparea 21 de posturi de execuție contractuale, din care 17 posturi pe studii superioare și 4 posturi pe studii medii pe o perioadă determinată până la 31 a 2022. Dosarele pot fi depuse la sediul instituției începând de mâine 27 august. După înregistrarea candidaților, vor urma probele scrise ale concursului, dar și interviurile de angajare. Ocuparea posturilor trebuie să fie finalizată până la mijlocul lunii septembrie. Dosarele de concurs se depun în perioada 27-30-8-2021, iar concursul se organizează în perioada 6-13-9-2021. Personalul urmează a fi încadrat pentru evaluarea dosarelor în vederea recalculării pensiilor din sistemul public de pensii. Actele necesare înscrierii și detalii despre susținerea concursului se pot găsi pe site-ul instituției sau pot fi cerute direct la sediul Casei de Pensii.